Așa băieți, salutare lume, eu sunt Robert și bine v-am găsit într-un nou într-o serie de GTA San Andreas cu prietenul meu Răzvan. Răzvan, da. Salută YouTube-ul, nebunule! Salută bă YouTube-ul! Zi salut, fă ceva! Salut! Așa. Știu, Sper să că am emoționat pentru primul meu video. Da, primul nostru video. Da, de exemplu nu l-am pornit deja videoul. Da, frate, aici este unul Dark Angel, dacă vă uitați și voi în chat, care înjură de moare. Deci nu-l băgați în seamă. Astăzi, în episodul ăsta, ce o să facem? O să ne ducem la magazin și o să mâncăm shawarma. Nu. Nu, deci, o să părăsită. Da, insula părăsită. Dacă vreți să aflați și voi, suntem pe serverul Extrem Super Stamp. Insula părăsită ar trebui să fie nu în colțul ăsta mape, ce măța. Dacă... Sper că nu-s copii mici care se uită la videoul ăsta. Dacă-s copii sub 12-13 ani, nu se uită, să nu se uite. Că sunt jurături uneori. Eu nu înjur. Da. Doar dacă Pirar sau what the flop sau what the fuck. Luați. Știu, hai că punem și eu video-ul imediat. Da. Vezi că eu l-am băgat pe F1 să pornească, da băieți. F1! Cine? Tu erai. Credeam că e dinamică, vreau să-i dau. Bă, dacă era dinamică, îi dădeam una în cur. Ce-aș fi vrut să fiu un dinamic să-i dau una în cur? Polmav. Bă, ăsta nu e elicopterul meu. Dă-te mă, eu plec cu avionul, eu sunt bossul și normal, eu pleacă cu avionul. Dar cum pornesc video? Dați un click pe fereastră. Nu! La tine F12 pentru pornit video. Da. Eu iau un stand play, dă-te din fața mea. Stai. Options, audio. Bine, încep imediat. Așa. Bun venit la primul meu episod din Stamp. Și îl vedeți pe Robert. Bă, Robert, ce cu avionul ăsta, băi? Dă-te, mă! Ți-am spus pentru a doua oară. Bă! Scuze, frate, în viața mea am pilotat un avion din ăsta. Dar cum se cheamă, mă? Stunt plane. Stunt play? Da. Păi, bă, uite, stunt play. Deci puteam să pornesc și pe partea cealaltă, dar eu dacă sunt nebun pornesc pe partea asta, că e mai sexy. Nu? Speed. Da, sunt VIP. Da, el e VIP, eu încă nu sunt. La mine, oh my god, bă! Bine, ce ciudat e avionul ăsta. Să nu bă, mă ascult un pic? 26, da. Bă, nu, stai un pic, bă, nu folosi speed un avion. De ce? Că o să ia foc avionul. Știu, dar a fost tot și se repară. Păi da, frate, dar nu folosește prea mult nici ăla. Doiul ăla. Deci, vă spun o mare opțiune. Când o să postez video, o să fiu așa de emoționat. Am crezut că Dacă vreți să știți, uneori o să mai joc și solo. Adică nu o să joc mai mereu team, echipă. Da, și acum solo. să fac și o serie de Amnesia. Amnesia o să fac și eu, dar pe viitor. Acum la început o să fie Da, Minecraft. dar trebuie o placă video, știți? Și trebuie să-mi cumpăr. Dacă vreți o să fac serii de Counter-Strike Source. Vedeți? Și eu o să fac poate. Dacă o să fie, o să mi-l iau. Și pe viitor cred că o să fac serii mai multe gen Counter-Strike Global Offensive. Da, și eu o să fac o serie de Portal 2 Co-op cu Andreea, dar asta o să fie mai în viitor, că ea are școală, știi? Da, acum să termină școala și de asta am început și noi să filmăm. Căzut, Asta. Și da, am un clan. Și da, asta e chiar LOL. Haideți să începem mai gata cu vorbăria. Știe numai... What?
Bă, deci nu te uita la chat că nu te uita la chat că tot cenzură. Unii știe că numai să chestii, că nu zic că poate să... Nu zic că poate... Cenzură ăștia, deci... Aaaa! Mi-a căzut avionul. Eu am găsit insula, asta e insula bântuită de nimeni. Da, deci, domnilor și domnilor, da, deci, am picat ca nebunul și o să mor, Și nu o să-mi pun camera. Da, nu o să folosim cameră, pe viitor, domnilor, că... Da. Dacă o să fie în jurături, nu o să fie prea rele. Adică gen ăla cu puncte, care începe cu P și se termină cu A. Da, el îmi jur așa, dar eu nu. Eu nu o să fiu mare să fac asta. Da. Pe la 15 ani. Bă, pe unul îl cheamă Schnitzel. Schnitzel! Oh, mă de caca, ce ciudat! Mă dă caca-o tău. Doamne, frate. O, Doamne! Bă. Ce porcărie! Bă. Cine vrea să mă vadă pentru prima oară, da, e prima oară, stai, bă, n-am ales bine, da, deci, Carl Inf, nu Ion, mă, Inf, așa, deci, prima oară când primesc un Inf, tune, bem, șef. Dacă vreți să faceți și voi, bă, uite așa, dacă vreți și voi să faceți, bă, ping, frate, ce mă ăsta? Uite așa, băieți, vedeți? Tune, se scrie tune, culoarea, o băgăm verde la mașină, păi, cum să nu, uite așa, deci acum suntem oamenii clanului. Deci clanul este culoarea verde. Accept, dă-mi accept. Ești cu capul în mașină. Stai, mă, să văd, dar pe ce dau pe pauză la clip? La filmare, asta nu știu. Nu știi? Nu serios, nu știi? Știam că era un din ăla, la mine era nu știu cum shift, nu știu cum. Dar nu mă uit, poți să, dacă vrei să închizi și să redeschizi filmarea, că în bară dacă bagi, ți-ar vedea ecranul, știi? Că... O să încerc să fac eu filmuri și o să văd cum. Da. Că eu o să continui aici. Băieți, deci în episodul ăsta sper să strângem cel puțin 100, acum la început 100. 100 de vizualizări, nu? Nu! 100 de like-uri! Și 100 de subscribe-uri, bă, ce tare ar fi. Subscribe-uri, share, comenturi, foarte multe. Dacă aveți idei, gen du-te nu știu ce loc, du-te la nu știu ce coordonate, serii dacă vreți să-mi spuneți. Și nu știu cine este Vasilica, regina de aur, da? Deci nu comentați. Ce ai făcut, mă, te-ai beșit? Deci... Nu, dar nu te-au auzit pentru că eu am căști. Deci la tine nu mă aud eu. Știi, cam așa ceva. Păi ce, tu n-ai combină? Ce să n-am? Combină, care se audă mai tare, în afara calculatorului, de tot. Nu știu ce ai, deci ai că nu știu. Stai că îmi setez ăsta mai tare, gata, e mai tare, rău de tot e tare. Da, deci să înțeleg că... Stai că fac eu ceva, bine? Bun, acum să-mi setez calculatorul mai tare. Adică ai pornit și tu acum gen, mă auzi mai tare, rău sau ceva de genul? Am pus pauză la video. Cum? Cum se pune pauză? Am pus pauză, pur și simplu. Cum?